Este un moment istoric în domeniul sportului. Un moment care poate aduce multe alte bucurii acestor locuitori ai orașului. Eu vă spun cinstit că am crezut din primul moment împreună cu Dan. Dar cred că eram doar noi doi care credeam în promovare. Toți am făcut o performanță, am trei clipe memorabile aici, am intrat în istoria acestui oraș, acestui județ și cred că asta nu se poate compara cu absolut nimic. Chiar la prima discuție am pus promovarea pe masă. Am simțit că lucrez cu oameni de caracter, am avut foarte multă liniște și aici vreau să-i mulțumesc președintelui Ghișan pentru că am avut liniște, mi-a asigurat sau a încercat să-mi asigure toate condițiile pentru a face performanță. Eu îl știu pe Dan Alexa de când era fotbalist, știam ce ambiție are, știam, am văzut ce a făcut, pe unde a fost ca antrenor. În momentul în care am discutat cu el, i-am spus următorul lucru. Din punctul nostru de vedere, al celor care finanțăm această echipă, nu ne interesează decât performanța pe care tu poți să o realizezi aici în Cărăraș. Suntem receptivi, îți aducem liniștea de care tu ai nevoie pentru a închega o echipă și rezultatele se văd. Dar Alex a venit cu o singură promisiune. Vreau să spun că nu vin decât să promovez echipa Dunărea Călăraș în Divizia Națională. Cred că am adus, în primul rând, am întâlnit foarte mulți jucători blazați într-o zonă de confort. Cred că asta am schimbat în primul și primul rând. Am, direct de la început, de la prima ședință, am fixat obiectiv promovare. Am adus niște reguli la care țin foarte mult. Dar Alexa, cred că ne-a unit de când am venit. Suntem o adevărată familie și cred că forța grupului a primat și de aceea suntem pe primul loc. Principala calitate este faptul că aici s-a creat un grup foarte, foarte bun la nivelul jucătorilor. S-a creat o simbioză din toate punctele de vedere, în absolut, plecată de la conducere, conducerea tehnică, jucătorii, tot ce ține de stafful medical, toți oamenii care sunt în jurul echipei. Într-adevăr, aici este o atmosferă frumoasă. Forța grupului, valoarea grupului, dublurile pe post, a fost o concurență acerbă. Forța grupului, în primul rând, o anumită stabilitate financiară și nu numai o stabilitate financiară, cât și un nivel al veniturilor acceptabil pentru un fotbal de performanță și calitatea stafului tehnic. Acel 0-0 care a fost foarte frig și a venit foarte multă lume la stadion, a fost victoria importantă cu Afumați. Și acum recent victoria de la Oradea. Nu știu că dacă am câștigat la Oradea, luăm o puțină serioasă, pentru că băgam muta sub noi la multe puncte, le era greu să revină. Sincer, în momentul ăla mă gândeam că doar Ruta poate să țină, să fie așa contracandidata principală. Iar m-aș satura totuși o echipă care venea din Liga a treia. Publicul ne-a ajutat fantastic, au venit în număr foarte, foarte mare și țin să le mulțumesc pe această cale. Eu n-am făcut decât să fac ce e bine, să rezolv problemele financiare ale echipei Dunărea Călăraș. Mandatul pe care l-am preluat prin votul lor și le promit un singur lucru. Nu-i voi dezamăgi și
ce am realizat cu Dunărea Călăraș voi realiza pentru tot județul Călăraș. În afară de fotbal avem și handbal, avem box, avem canotaj. Noi, primăria, Consiliul Local, Consiliul Județean, sprijină mișcarea sportivă. Poate, dacă ar exista o lege mai permisivă, am putea să finanțăm mult mai bine. Lucrăm la toate aspectele, trebuie să ne întâlnim cu jucători care să poată să ducă la Liga I, pentru că nivelul Liga I este un nivel superior. Trebuie să fim pregătiți din toate punctele de vedere. Pentru început, obiectivul este salvarea de la retrogradare. Sper să și reușim, pentru că, într-adevăr, pentru Călăraș ar fi o performanță, încă o performanță, dacă s-ar menține la anul primarie. Vom activa în divizia națională să putem să fim în primele 10 echipe.